Bună ziua! Mă numesc Ed Holmud și sunt director executiv de vânzări. Vreau în continuare să vă fac o scurtă prezentare a acestei camere de filmat documente. Aceasta este camera de filmat documente pe care o oferă firma noastră. Așa arată atunci când e scoasă din cutie. Vom ridica brațul de susținere și vom roti obiectivul. Apoi, ridicăm aceste sisteme de iluminat, după care le vom porni. Pe durata acestei prezentări, informațiile primite de la camera de filmat vor fi afișate pe acest monitor QIT 500. În continuare, vreau să luați în considerare faptul că toate aceste camere de filmat respectă reglementările europene. Nici unul dintre produsele noastre nu folosește materiale periculoase. E foarte important să menționăm acest lucru. După ce o despachetăm și o instalăm, trebuie să ne îndreptăm atenția asupra conexiunilor din panoul din spate, pentru a putea instala această cameră de filmat în sala de curs. Vom afișa pe ecran o imagine a acelui panou. Voi mări puțin imaginea. Vom începe din partea dreaptă a imaginii cu mufa de curent. Urmează mufa de conectare cu primul computer. Iar în continuare, următoarea conexiune este pentru ieșirea datelor. E folosită pentru transmiterea datelor primite de la primul computer, date care trebuie să ajungă pe monitorul profesorului sau, după cum vedeți în această imagine, pe unul dintre ecranele interactive oferite de către firma noastră. Următoarea mufă este destinată doar proiectorului. Transmite imaginile de la camera de filmat sau de la orice sursă conectată la camera de filmat. Să vă spun câteva cuvinte despre aceste surse. Următoarea mufă este pentru intrarea audio destinată primului computer. Urmează o mufă de intrare video, destinată unui DVD player, și o mufă discretă de intrare audio. Mai apoi avem o mufă pentru un cablu video compozit. Aceste două mufe sunt destinate în principal videocasetofoanelor VHS. Urmează mufele de ieșire video, o mufă S și o mufă compozită. De asemenea, avem o mufă discretă pentru ieșire audio. Mufele se folosesc pentru a conecta camera de filmat documente cu un videocasetofon destinat înregistrării. Astfel, puteți înregistra imaginile captate de camera noastră. Evident, mufele pentru ieșirea audio vor transmite semnalul de la computer sau semnalul primit prin mufa de intrare video S și prin cea compozită unui sistem de boxe din sala de curs. Camera de filmat documente are și un panou lateral. Unele caracteristici sunt comune tuturor modelelor pe care le oferim, iar altele sunt specifice doar anumitor modele. Conexiunile pe care le vedem aici reprezintă aspecte unice ale modelelor care includ gradarea semnalului video. Acum să revenim la panoul lateral. Avem aici o mufă D-Sub cu 9 pin. Este un controller RS-232 care permite controlarea camerei de filmat de către un alt sistem, cum ar fi IMX, Restron sau altele. Urmează o mufă de intrare audio și una de intrare video VGA pentru cel de-al doilea computer. Lângă ele există o mufă USB. Aceasta reprezintă modul în care semnalul video al camerei de filmat este transmis computerului, pentru a înregistra poze sau imagini video direct pe unitatea de disc. Aici avem mufa de intrare a microfonului. Este o mufă standard de intrare. Profesorul poate folosi microfonul pentru a-și face prezentarea, iar totul se poate înregistra pe DVD sau pe casetă video. Ultima mufă de pe acest panou lateral e pentru un controller RS-232. Este o mufă în sistem PS2. E destinată pentru controllerul proiectorului. Toate camerele noastre de filmat documente includ un controller destinat proiectorului. Panoul din față are două butoane, butonul PPW pentru aprinderea proiectorului și butonul PIN pentru controlul semnalului. Camerele sunt dotate cu controllere Hitachi RS-232. Cu ajutorul programului de editare a controllerelor, puteți folosi această cameră de filmat în tandem cu orice tip de proiector oferit spre vânzare în prezent. Acum voi micșora puțin imaginea. Vreau să vă prezint de ce această cameră de filmat e ușor de folosit. Rotim puțin obiectivul. Acum voi face câteva setări. Aici avem o fițuică, după cum îmi place mie să o denumesc. Fițuica ne indică rolul fiecărui buton. Profesorul poate afla repede, dacă nu mai ține minte, ce funcție are fiecare buton fără să consulte manualul de utilizare. De asemenea, poate afla codurile de culoare pentru fiecare dintre funcțiile media. Așadar, avem aici schema butoanelor. Coborâm obiectivul spre panoul frontal al sistemului,
exact acolo unde se află butoanele. Voi mări puțin imaginea. Priviți pe ecranul monitorului. Veți vedea butoanele. Configurația lor este identică schemei din fițuică. E foarte simplu. Aici avem butonul de pornire. La acest model QD3200, acesta e butonul care controlează obiectivul camerei de filmat. Iar aici avem butoanele pentru conexiunea cu computerul. Camera, PC1, PC2, iar acest buton poate fi etichetat S2 Video. Avem și un buton numit Auto, cu care putem seta imaginea. Avem de asemenea un buton care ne permite să aprindem sau să stingem sistemul de iluminare pe componente sau chiar integral. Iar aici avem butonul de pornire. Să nu uităm că în cazul acestui sistem trebuie să ținem apăsat butonul timp de 3 secunde pentru ca sistemul să se stingă. În acest mod, evităm scenariul în care profesorul atinge accidental butonul, iar întregul sistem se stinge. Să discutăm acum despre caracteristicile generale ale sistemului. Voi roti din nou obiectivul și voi mări imaginea. În zona de lucru, voi așeza o foaie de hârtie tipărită. E o pagină de manual pe care profesorul l-ar putea folosi la curs. Vreau să remarcați ceva. Chiar și la distanța focală maximă, literele care apar în font mic sunt lizibile. Să ne îndreptăm acum atenția asupra monitorului. Focalizăm obiectivul și încercăm să găsim o imagine utilă de pe coloana din mijloc. Toți cursanții o vor putea vedea clar. După cum vedeți, focalizarea e foarte rapidă, iar imaginea e clară. Acum voi roti obiectivul camerei și îl voi îndrepta spre partea de sus a paginii. O problemă des întâlnită la camerele de filmat documente e faptul că paginile tipărite sunt în format portret, iar imaginile tipărite sunt în format peisaj. Cele două formate nu se potrivesc. Așadar, nicio cameră de filmat documente nu vă va oferi imagini în format portret cu dimensiuni standard. Suntem nevoiți, deci, să micșorăm distanța de focalizare, dar trebuie să ținem minte că sistemele noastre sunt dotate cu obiective rotative. În cazul acestui model, rotația se face manual. La multe alte modele, rotația se face mecanic. De ce? Ei bine, noi citim de la stânga la dreapta și de sus în jos. Dacă dorim să afișăm toată pagina, pur și simplu rotim obiectivul. Putem afișa pagina de sus în jos după cum citim de obicei. E o caracteristică unică. Iar la multe modele, rotirea se face mecanic. Acum voi mări distanța de focalizare. Priviți. Îndreptați-vă atenția asupra ecranului. Vedeți antetul acestei pagini? Conține cuvântul astronomie. Pe panoul frontal cu butoane avem un buton denumit titlu. E pe rândul al doilea. După ce îl apăsăm, observăm că antetul paginii a rămas captat pe ecran. În timp ce profesorul discută cu studenții, aceștia vor vedea că astronomia este subiectul despre care se discută. Astfel, putem schimba distanța de focalizare. Putem discuta, de exemplu, despre Jonathan Kepler sau despre alte subiecte, iar între timp, în partea de sus a imaginii, rămâne afișat antetul paginii. Aceasta reprezintă o caracteristică unică a acestui sistem. De asemenea, putem beneficia de funcția de împărțire a ecranului. Imaginea antetului rămâne afișată pentru a ști care este titlul, dar rămâne afișată și imaginea din partea stângă a ecranului. În partea dreaptă a ecranului putem afișa informații suplimentare, informații care au legătură cu titlul din partea de sus a imaginii și cu informațiile afișate în partea stângă. Din nou, vreau să vă atrag atenția că această funcție este unică sistemului nostru. Resetăm și revenim la pagina noastră tipărită. Voi mări distanța de focalizare. Să privim ecranul. Centrăm obiectivul camerei de filmat. Să ne îndreptăm din nou atenția asupra panoului frontal de butoane. O să vă prezint și alte funcții ale sistemului. Avem aici butonul de rotire care îmi permite să rotesc imaginea cu 90 de grade. Vedeți imaginea? Imaginea înclinată cu 90 de grade și din nou imaginea în poziția inițială. Tot pe acest panou avem un buton numit Freeze. Să privim ecranul. Voi îngheța imaginea afișată, iar apoi voi schimba materialul didactic. Priviți! Pun noua pagină sub obiectivul camerei de filmat, apăs din nou butonul Freeze, iar imaginea revine direct la normal. Această funcție îi permite profesorului să afișeze o imagine prin intermediul proiectorului, imagine care va rămâne afișată în timp ce pregătește imaginea următoare. De asemenea, putem schimba contrastul de afișare a imaginii. Acum, contrastul este pozitiv. Dar dacă apăsăm butonul NEG, contrastul devine negativ. De asemenea, avem și un buton pentru amplificarea calității textului. Acest buton este pe rândul de sus al panoului.
Îl apăsăm și observăm faptul că ecranul devine mai luminos. Contrastul dintre culoarea neagră a textului și culoarea albă a fundalului se amplifică. Textul iese în evidență. E excelent pentru cazul în care folosiți materiale tipărite la o imprimantă cu laser sau cu cerneală, pentru că fonturile folosite de imprimante devin neclare. Priviți imaginea de pe monitor. Când schimb distanța de focalizare, se observă că pe ecran apare o grilă care ne indică funcția la care apelăm. Am inclus asta în special pentru ca profesorul să afle rapid gradul de focalizare al imaginii. E foarte simplu și foarte ușor de folosit. Am fixat imaginea și ne îndreptăm atenția asupra primului buton din rândul secund. E butonul de salvare. Ne permite să salvăm o imagine. În partea stângă, jos a ecranului, vedeți afișat cuvântul Save. Deci, imaginea a fost salvată. Întorc pagina și vreau să o salvez și pe aceasta. Apăs din nou butonul Save, iar imaginea e salvată în următorul slot de memorie. Deci, putem salva mai multe imagini. Pentru a le afișa, avem un buton denumit Mem, aflat chiar sub butonul Save. Voi roti pagina pentru a observa diferența. Apăsăm butonul Mem și pe ecran apar 16 mici avantpremiere ale imaginilor salvate. Deci, putem alege imaginea dorită. Să alegem o anumită imagine. Să resetăm această funcție. Deci am resetat funcția. Când apăsăm pe butonul de revenire, putem alege oricare dintre imaginile salvate. Le putem selecta pentru a le folosi ulterior. Este o funcție utilă. Să revenim. Am văzut cum butonul Title ne permite să capturăm antetul paginii. Am văzut și faptul că butonul Split ne permite să împărțim ecranul în două imagini independente. Sunt funcții simple de bază. În funcție de modelul pe care îl aveți la dispoziție, ne vom concentra atenția asupra următoarelor butoane. Rotesc obiectivul și îl îndrept spre aceste două butoane. Măresc imaginea. Aceste butoane ne permit selectarea imaginii salvate sau, în cazul în care camera de filmat are un obiectiv acționat mecanic, butoanele ar controla mișcarea obiectivului. În cazul acestui model, butoanele controlează funcția de modificare manuală a distanței de focalizare. Tot aici se află și butoanele de control al funcției de memorie, butonul de pornire și cel de control al proiectorului. Toate camerele noastre de filmat documente ne fac mândri de calitatea ridicată a sistemului optic, de claritatea imaginii și acuratețea focalizării, de capacitatea de a afișa materiale tipărite sau obiecte tridimensionale spre beneficiul unui mare grup de oameni. Afișarea se face pe un ecran imens de proiecție, iar utilizatorii pot interacționa simplu și ușor cu acest sistem. Toate aceste camere de filmat folosesc obiective optice. E un aspect extrem de important. Sunt dotate cu o telecomandă pe care o voi afișa pe ecran și o voi prezenta. Telecomanda are butoane identice cu cele de pe panoul frontal. Avem butonul de control al proiectorului, alături de butoanele Save, Power, Freeze și altele. Tot aici avem și butonul de imagine în oglindă, pe care nu l-am prezentat până acum pentru că nu e plasat pe panoul frontal. El controlează afișarea imaginii în oglindă. Aici avem butonul de împărțire a ecranului și cel de rotire a imaginii. Camerele de filmat CCD cu semnal analog au o rezoluție minimă de 800 × 600 SVGA și una maximă de 1024 × 760 XGA. Modele mai avansate au o rezoluție minimă de 1024 × 760 XGA și una maximă de 1280 × 1024 SXGA. Putem afișa imaginea alb-negru sau color. Urmează butonul de titlu și cel de intensificare a calității textului, după care funcțiile de modificare a distanței de focalizare. Avem și un buton pentru ajustarea automată a clarității imaginii și a distanței de focalizare, dar și butoane ce controlează rotirea obiectivului pentru modelele înzestrate cu această funcție. Să presupunem că folosim un proiector DLP, care afișează imagini extrem de luminoase. Putem scădea luminozitatea camerei de filmat pentru ca imaginea să fie mai clară. Dacă avem de-a face cu o imagine mai ciudată în care culorile fluorescente deviază spre galben sau spre verde, putem ajusta nuanțele de roșu și de albastru independent pentru fiecare nuanță pentru a compensa deficiența. De asemenea, pe telecomandă găsim și butoane pentru controlul volumului audio, dar și butoane pentru modificarea conexiunilor de intrare a datelor. Aceasta a fost o prezentare de ansamblu. Ne mândrim cu faptul că oferim imagini excepționale la cel mai mic preț posibil. Multe modele, dar nu cel folosit acum, vin dotate cu un sistem de scalare video. Semnalul primit prin intermediul mufei S sau al celei
compozite este transmis printr-un singur cablu VGA către proiector. Vă reamintesc faptul că e ușor de folosit de către profesori, că poate folosi numeroase conexiuni de intrare de la diferite surse și că e ușor de conectat la sistemul de afișare. Ați urmărit o prezentare a camerei de filmat documente cu OMU. Vă mulțumesc pentru timpul acordat.